Ce e important, ce veți vedea, nu totdeauna înseamnă, dacă este aliniată o mașină mai tare pe dreapta, una mai slabă pe stânga, ei se dau și fac întrecere între ei. Aici toți concurenții se vor da pe timp. Timpul lor contează. Pot să fie aliniați două mașini de categorii diferite. Pentru ei timpul contează, timpul de sosire și timpul de reacție pe primii 60 de metri. Fiecare concurent se alinează cum ajunge în capăt. Cum îi vedeți? Poate să fie un Porsche cu o Dacia, poate să fie un Audi cu un Fiat. Da, nu contează, nu contează cu cine vă dați, important este să scoateți un timp cât mai bun și să aveți o plecare excelentă. Ei încearcă să se alinieze unul lângă altul, după categorii, cum pot, cum se găsesc. Unii nimeresc, alții cu cine nimeresc. După cum vedeți, avem aici un semafor aliniat. Dacă ăla e aliniat, ăla e curat în spații, care vă fi spulberat. BMW-ul s-a aliniat cu roțile de spate. Aici alinierea perfectă este când se aprind la ambii concurenți beculețele. Vedeți? Și a fost o problemă din nou cu cronometrarea. La roșu a pierdut aderență.